Hello, hello, beautiful people! Salutare, salutare, prieteni! Băi, eu sunt în camper acum, aranjez lucrurile, încerc să le pun cât mai bine, pentru că ne pregătim să plecăm pentru următorii 2 ani de zile. Cei drept nu suntem convinși 100% cam unde să mergem, pentru că, după cum bine știți, am mai vorbit cu voi și v-am mai spus și vouă ideile noastre. Noi suntem foarte indeciși între America Latină și între America, cele două Americi, Sud și Nord, sau Nord și Sud, și Europa. Ce ne ține pe loc în momentul de față sunt copiii, pentru că sunt micuți, cel puțin băiatul, pentru că are abia un anișor și o lună. Și ne este destul de teamă. Dacă ar fi avut și el cam 3 anișori, America tată, direct. Iar acum noi ne pregătim să plecăm pentru următoarele 2 luni de zile, să probăm vanul, să vedem cum merge, dacă trebuie să mai face ceva modificări, ca să ne pregătim de plecarea de 2 ani de zile, Europa sau America Latină. Și da, tot avem chestia asta în minte, nu știm exact ce să facem, Europa sau America, Europa sau America. Așa că acum pregătim vanul pentru plecarea de 2 luni, 2-3 luni, vedem exact, poate și jumătate de an, nu știu, vedem cam cât. Cei drept, dacă ne decidem să plecăm în America Latină, nu știu ce tot am cu America asta Latină, pentru că ne dorim foarte mult să ajungem acolo și da. Cei drept, pentru America va trebui să trimitem vanul cel târziu, undeva prin aprilie. Deci cam un jumătate de an am putea sta pe aici prin Europa și după să pistonăm către America. Încă un punct la care mă mai gândesc ar fi să schimb mașina, vanul, și să iau un Sprinter 4x4 și să-i fac conversia Sprinterului și cu ăla să plecăm către America. Na, off-road, na, știți cum e, mult mai fain. Ăsta, având tracțiune doar față, nu poți tu să te aventurezi așa ca cum vrea inima ta în off-road. Și mai tare aș vrea pentru ăla. Deci, avem 2 idei în cap. Ori pistonăm 2 ani de zile până ne crește băiatul mare, până face 3 ani. Pistonăm cu ăsta 2 ani de zile în Europa, facem toată Europa și când băiatul face 2 ani de zile, vindem camperul, ne luăm un Sprinter 4x4, îl pregătim pentru America, pentru Americile și după plecăm acolo. Voi ce părere aveți? Voi ce idee? Adică ajutați-mă, dați-mi sfatul vostru, puncte de vedere. Mie îmi plac foarte mult alte punctele de vedere. Cel puțin mă ajută mult când un om își zice punctul de vedere. Știi, nu neapărat e bătut în cuie, dar îmi zice punctul de vedere. Băi, mă dă, nu știu, din punctul meu e mai ok asta. Sau, știți, mă ajută mult să gândesc. Și aș aprecia enorm dacă îmi lăsați în secțiunea de comentarii punctul vostru de vedere. Ce ați face voi dacă ați fi în locul nostru? Ați merge pentru următorii 2 ani de zile cu acest Ducato în Europa, după care să-l vindeți, să luați un Sprinter și după să-i faceți conversia, un Sprinter 4x4 și după să-i faceți conversia cu suspensii, tot, șmecher, 4x4, off-road. Și pe ăla să-l trimitem în America și să explorăm America cu ăla. Așa băiatul are 3 ani de zile, fetița deja o să aibă 5 ani de zile, mărișoară, și ar fi mult mai bine. Din punctul meu de vedere, sincer, cred că partea a doua ar fi cea mai tare. Adică să mergem 2 ani de zile cu ăsta și după 2 ani de zile să-l vindem și să ne luăm unul 4x4, un Sprinter 4x4. Lăsați-mi și voi în secțiunea de comentarii. Băi, cu toate astea, haideți să vă arăt un pic pe aici, că am mai făcut niște modificări, împachetăm, strângem, mamă, mi-am luat uleiul cu mine, pentru că la 9000 de kilometri vreau să-i schimb uleiul de fiecare dată între 8 și 10.000 de kilometri, tot timpul uleiul vreau să-l schimb, niciodată nu o să las mai mult, să fac kilometri mulți. Bun, haideți să vă arăt un pic cam cum stă treaba pe aici. Acum eu pregătesc în garaj. În partea asta de aici este trusa mea cu scule, unde mi-am pregătit ulei, filtre și așa mai departe, cu chei, cu așa. Aici mi-am pus o trusă cu câteva scule de astea așa mai
ce ar fi să ai nevoie, nu știu, o șurubelniță, o bandă de izoler, un cutter, o cheie de asta, așa, gen un papagal, mi-am luat 2, chestii de genul ăsta, na, nu știu, siguranțe și așa mai departe, prostii de genul. Instinctorul îl aveam, mi-am pregătit și apă pentru radiator, bazinele trebuie să le încarc cu apă, măsuță pentru picnic, pentru afară, cu scaunele aici. Mi-am luat între timp, nu v-am arătat-o, am pus-o acolo, scară telescopică ca să pot să mă urc sus pe van. Webasto, încălzitorul pe diesel, l-am pus aici, am lăsat guri de aerisire, am pus și aici o gură, asta se închide și se deschide, în sensul că dacă vreau să-mi bage aer cald în garaj, aici, învârt de aia și îmi bag aer cald. Dacă nu vreau, nu îmi bagă aer cald și nu am nicio problemă. Mașina de spălat, după cum o știți, v-am prezentat-o deja când am montat-o. Mi-am pregătit și o baterie de asta, un power bank, să-l luăm cu noi, pentru că nu se știe, poate o să avem nevoie, poate nu o să avem nevoie, încă nu știm, așa că îl luăm cu noi și pe ăsta. Aici detergenți de mădălinei, vedem pe unde îi băgăm. Mai avem de băgat aici, mai avem încă vreo 2 sau 3 de astea, trebuie să le umplem și pe astea până sus. Mai avem de încărcat aici. Haideți să mergem înăuntru în camper. Da, aici să alimentez cu apă. Haideți să mergem în camper. Aici copiii și-au dat de treabă. Deja au început să-mi rupă în camper. Nu v-am spus vouă, dar am făcut câteva modificări la camper eu până acum. Am schimbat designul ăsta, aveam alt design, nu știu dacă vă aduceți voi aminte, dar era cu totul și cu totul alt design aici, așa că am schimbat și am făcut designul ăsta. Mi-am schimbat pe jos, am pus acest linoleum, aveam un alt fel de linoleum ce nu ne plăcea, era cam nasol. Și l-am pus până când și pe partea asta pe aici. Cam așa vine. Ok, ce am mai făcut? Ne-am adăugat și chestia asta. Noi aveam ușă aici. Cred că vă aduceți aminte din vlogurile anterioare. Aveam o ușă ce o trăgeam din partea asta în partea asta, se închidea. Ce se întâmplă? Această ușă pierdea apă. Pierdea apă și pierdea apă. Și așa că nu aveam ce să-i facem. Pentru că noi trebuie să-l spălăm și pe ăsta micu. Dacă am fi fost doar noi doi, ar fi fost altceva. Pentru că punem chestia asta aici, așa frumos, pentru că aici, după cum știți, e WC-ul și în partea asta aici avem detersive. Punem chestia asta aici, frumos, ok, și așa reușim să ne facem duș. Tragem asta, am pus o chestie din partea asta până în partea asta, așa, și acoperim tot pentru duș. Nu mai pierde apă în felul ăsta cum l-am făcut acum și e mai ok. Oricum, ăsta o să fie modificat pe viitor când bebe o să crească un pic mai mare. O să-l modificăm și o să vedem cum mai facem. Bancheta aici n-am reușit să o fac cum mi-am dorit, așa că i-am pus doar chestia asta aici și nu știu, o să plecăm așa cu el, iar pe viitor vedem ce o să facem. Am închis în schimb aici, în partea asta, nu știu dacă se observă, da, se observă. Am închis aici, aici jos avem mașina de spălat vase, aici jos am pus gura de încălzire. Asta o întorci cum vrei, sus, jos, sus, jos. Aici am făcut un mic spațiu de depozitare. Aveam locul ăsta și am zis, bă, hai să profităm de el și am făcut un spațiu de depozitare. Hârtie igienică, biguri, pastile pentru mașina de spălat vase și, mă rog, detersive, chestii de genul. Iar aici am făcut un spațiu de depozit pentru mâncărică. O să depozităm tot felul de lucruri, gen conserve, semințe, făină, cu noi, după cum știți, avem cuptor și facem pâine. Noi nu cumpărăm pâine, sau dacă o cumpărăm foarte rar, o cumpărăm. Paste, mă rog, trebuie să merg la o cumpărătură să umplu aici tot, încă nu este umplut.
Aici avem o mică priză unde deschidem boilerul când dăm drumul la 220. Așa, iar ce am mai făcut aici sus, am pus chestiile astea, despărțitoarele astea, ca să avem mai mult. Și aici mi-au tras copiii, dar nu e problemă. Și în partea aia la fel. Astea fiind mai mari față de astea, aici n-avea sens să le mai pun o tijghea, să zicem așa, pentru că el deja este destul de micuț. Ăsta fiind mare, vine mult mai bine cu o tijghea de asta aici și avem mai mult spațiu de stocare. Aici, în schimb, n-am mai pus nimic, l-am lăsat așa. Aș fi putut să mai pun, nu știu, ceva de genul pe aici, dar ăsta e locul Mădălinei cu machiajuri, mă rog, și toate nebuniile astea de care are nevoie o femeie. Da, și am făcut acolo și colțișorul Atenei. Da, cam astea sunt modificările. Sper să nu fi omis absolut nimic din ce am mai modificat. Da, și am mai modificat și astea. Astea erau prinse în afară. Le-am băgat aici înăuntru. Am pus frumos înăuntru. Erau prinse în afară, bătute așa în cuie, destul de spartan. N-am mai avut timp când am plecat atunci. La fel și ăsta aici. Mai am de făcut un pic de curățenie, pentru că, după cum vedeți aici, când am dat să-l pun data trecută, mi-am murdărit cu spumă și trebuie să curăț și pe aici, să văd că mai am timp. Ne-am lipit câteva plântuțe aici. Sper să țină, să nu se rupă. Uite, asta deja văd că se mișcă puțin, dar văd eu cum o prind mai bine. Avem și plântuțe. Și când vrei să ai privacy, tragi de asta sus și ai privacy. Cam așa vine. În partea asta de aici, la fel, tragi de aici în sus și la fel ai privacy. Nu știu dacă voi vă aduceți aminte, dar noi înainte, până să le avem pe astea puse, iar afară este fain, de ce o să vă arăt acum, că să văd plântuțele. Nu știu dacă se observă pe cameră. Se observă un pic. Să văd plântuțele aici. Așa. Iar, da, cum vă spuneam, nu știu dacă vă aduceți aminte, dar noi data trecută aici aveam pus niște burete, gen așa, ca la Max Fan. Exact așa aveam pus buretele astea. Pus acolo să nu ne pătrundă căldura sau lumina sau frigul. Așa. Cam asta e. Restul altceva n-am mai făcut în plus. Frigiderul îl știți. Air fryer-ul ăsta la 35 de litri, la fel, știți, cuptorașul nostru unde gătim la el orice, pâine, carne, nu știu, tot. E super fain. Un singur dezavantaj are, să zicem așa, consumă. Papă 2 kW. Bine, nu trage 2 kW într-una, dar până ajunge el în temperatura lui, îi trage 2 kW din baterie. Și am mai pus și o oglindă aici. Frumos. Chestia asta așa cu design. Aici avem niște LED-uri. Frumos. Aici și aici am LED. Am uitat să vi-l arăt. Oricum o să vă facem prezentarea camperului după ce o să plecăm, să vedem unde să fim. Așa, să vede LED-ul. În partea aia până în partea asta. Iar mai am un LED. Trebuie să-i dau drumul de aici, de sus. Așa, aici, jos la pat. La fel mai avem un LED pus. În partea de acolo n-am închis. Am vrut să închidem, dar am zis că e mai comod pentru noi să-l lăsăm așa deschis. Pe viitor, dacă nu ne place sau ne schimbăm ideea, o să îl închidem. Vedem și asta. Băi, cam asta este. Aici de desubt avem bateria cu tot sistemul electric. O să vi-l arăt și pe ăsta într-un alt video. Da, cum vă spuneam, prieteni, o să vă arăt și sistemul electric într-un alt video. O să vi-l prezint pe tot, de la A la Z, cum a fost făcut, tot. Sistemul
de instalație de apă hidrică, ăsta nu cred că o să vă intereseze prea mult ca să fac un video dedicat, pentru că relativ e simplu să-l faci. Cred că mai mult, sau inima vanului, ar fi această baterie, mă rog, care e sub mine. Partea electrică, asta cred că e inima vanului. Aerul condiționat îl cunoașteți, îl știți, ăsta la 12 V. La fel mulți mi-a zis să îi fac niște teste, să-l pun să meargă exact la vară când o să fie cald, sau mă rog, unde mergem acum, dacă prindem cald, o să-l probăm. Încă nu vă spunem exact unde o să plecăm pentru următoarele luni, nu facem încă un spoiler, dar cu siguranță o să vă placă foarte, foarte, foarte mult. Este prima noastră plecare pe timp așa mare, în sensul pe aproape jumătate de an. Mă rog, noi cam 2-3 luni, cam pe aici am avea de gând, după care să ne hotărâm dacă rămânem în Europa sau plecăm în America Latină, cum v-am mai spus. Da, cam astea sunt, nu știu dacă v-am mai repet că am omis ceva pe aici, dar nu cred că am omis. Noi am mai făcut niște video, am mai filmat, am mai mers la munte, am mai mers pe Lago di Garda, doar că videourile nu prea le-am legat între ele și îmi e că nu se înțelege mare lucru, nu știu dacă are sens să le postez sau să nu le postez. Să văd dacă are sens sau nu are sens să le postez. Prieteni, haideți să nu mă mai lungesc prea mult cu acest video, că deja cred că s-a lungit destul. Ce să zic, o mare îmbrățișare din partea noastră a mădălinilor. Dacă vreți să vedeți vloguri de familie cu duba, călătorie, nu știu, experiența asta noastră, cred că suntem unicii din România, nu știu dacă mai este vreo familie în România cu 2 copii, atenție, nu un copil, cu 2 copii, ce călătorește cu un camper full-time. Dacă știți o familie cu 2 copii în România ce călătorește cu un camper, vă rog frumos, lăsați-mi în descriere numele lor sau dați-le tag, nu știu, ca să intru și eu în contact cu ei, pentru că ne place să fim în contact cu oameni ce au și ei copii și călătoresc. Știm că călătoresc cu un copil, Everyday Holiday au și ei un copil și călătoresc cu camperul, dar e un copil, e relativ mai simplu. Cu 2 copii e mult mai greu. Cine are copii mă înțelege. Bun, cu astea spuse, vă îmbrățișăm, vă pupăm, vă mulțumim pentru timpul acordat, pentru că sunt câteva zeci de minute probabil care acest video, 10 minute, 15 minute cu siguranță le are. Vă mulțumim pentru timpul acordat, că v-ați uitat la noi și ce să zic, vă aștept în aventurile noastre. Vă pup și vă iubesc. Pa, pa!